Hey Amil, how are you? Fine. And where you live? In Lima. In Lima, Peru. Peru. Nice, nice. And Yeah. here in Romania? In Târgu Cărbunești. Ah, Târgu Cărbunești, nice. Nice town. Yes, I love Târgu Cărbunești. I love the people. I love it too. No, I have Mihai. Ah, It's a you have- special kids with, I don't know. I'm not Mihai. It's no, Okay. I don't know, it's This is the last one, the last hour video. Will be that after that? No, I joke. I just joke. And so you died no. after this No, no, video. No, I joke. Okay. Lo persa. Saluda! Deci se observă cum coboară cu picioarele pe perete ca să nu se tărie cu genunchii, da? Până când rămâne în aer. Ok. Moment. You go. Oh. Nice. Simona, Simona. Simona. I want to finish the project with you, Simona. Yes, I know. Domnișoara, un smile The aici? coolest mentor. Smile. Da, the cool. Ne vedem. See you later. See you in another life. I see you in another life, sister. Are you ready? Nu e așa rău, domnișoara. Acolo, acolo. E cam rău. Faci cu perete. Oh.
Perfect. Nu vă uitați în spate. Step by step. Nu vă uitați în jos. Bye, Simona. Bye. Simona is a pro. Any last words? Be careful with your back. I killed him, Maddie! No, she's kidding. Mâinile, domnișoara. Așa. S-a plecat. Bye. Oh, good. Super! Uite-te la mine. Ok, hai. Strică. A little bit. Gata, du-te. Întoarce. Așa, hai, încet. Hai. Toată talpa, toată talpa. Așa, nu, văd cu talpa. Foarte bine. Deci se leagă, întoarce. Întoarce-te. Așa, dă-i o leacă din picioare și acum poți să iei mâinile pe coartă. Ia mâinile. Ia Mâinile să văd și eu mâinile, pot. Așa, perfect. Ia mai Așa întoarce. le ții. Mai Întoarce-te. mai întoarce. Hai, dă-i mai tare din picioare, dă-i mai tare. Mâna. Ok. Mâna. Lateral mâinile! Țin mâinile, ia metodă. Mă dau cu spate și apoi mă întorc. Și stau cu mine așa, nu? Sper. Am simțit așa de acum una pe care... am să mă emoți. Lando! Super! Nu știu ce am emoții. Eu am avut emoții când m-am căsătorit prima oară, așa că... Nimic, au glumă proastă. Dar n-ați regretat. Cum? Ați Ba da, regretat. am divorțat între ea. Încurajator. Așa? Da, lasă așa. Deci, mă dau jos, da? Fața la mine, stâlpile în perete, creacana pe leacă, hai, așa. Hai, pune picioarele în perete, față, așa. Hai și lasă pe spate. Hai, trebuie. Hai, creacana pe leacă, ca să nu te dezechilibrezi. Așa, foarte bine. Opa! Lasă mâinile. Și acum ia mâinile. Lateral, mai lateral. Ia mâinile lateral, mă. Hai, Mihăiță. Gata, așa. Ia mă mâinile lateral. Lateral. Așa, te ții bine, da? Lasă mâinile lateral. Gata. Ia la el că zboară. În față, Orlando. Mâinile lateral. Ce e oftează în halul ăsta, în parcă l-a strâns cineva de gât. Step by step. Easy. Magic, please. Thank you. Be careful. Step, step, step. Step. Ok. Așa. Are you ready? Yes. Go. Nice. 66 de minute ne ajunge. Vreau să mă rog pe burtă. Faci, încă o leacă.
Ok. Sus genunchi, așa. Mâinile mai în lateral. Bravo, capul sus. Să nu spici, ai grijă. Genunchiul stâng. Deci gata. Mai bine bagă mâna în aia. Plecat. Stai instinct! Trage. Hop! Easy! Hai, forță! Wow. Ok. Wow. Ca să ne moare. Ca să ne moare, da? Stop! Smile! Foto? Smile. Ok, go! Deci nu mai pui pe tipul umăr să aibă asigurarea pe acolo. Like. Au luat și-au plecat jos, da? I like it and I don't like it. You will try? Oh. Really easy for me. Normally I hate heights. See here. You will try it? Yes. I hope I can. Oh, where is Orlando? I lost. Ok, deci ați văzut sistemul care am pus de coborâri la rapid. Ok. O să mergeți să vedeți ce se face la tirolian. După care vom porni pe atelier. Cine nu vrea să facă, să altă la mașină și să facă tirol. You can see here is Orlando. Very almost. It's Yeah. Perfect. Orlando, smile. You are alive, in a life. Yamil, say hi. Nice. Orlando. It's great. You can see. It's very good, huh? Yeah, perfect. Orlando. Oh. Should I bring the cigarettes before I come? You have the cigarettes? Should I bring it? ¿La seguís filmando? Da. Va a salir todas nuestras voces. A mí no me sacaron fotos en esa, me filmaron nada más. ¿Vos no me sacaste? ¿Me filmó? Alina. ¿No me sacaste fotos? Não, porque foi ao mesmo tempo que estava descendo não cheguei porque já não dá para mirar quem está vendo. ¿No quieres ir de nuevo? Já que a Duda não ficou? Te van a gritar. Eu saquei foto que ele já estava cá. Mira para allá. Sí. Yamila. Yamile, sacate eso y hazlo a él, así se tira.